Ion Druță, născut la 3 septembrie 1928 în Horodiște, raionul Dondușeni, Republica Moldova, pe atunci județul interbelic Soroca, regatul României. Este un scriitor, poet, dramaturg și istoric literar din Republica Moldova. A absolvit școala de silvicultură și cursurile superioare de pe lângă Institutul de Literatură Maxim Gorki al Uniunii Scriitorilor din Uniunea Republicilor Sovietice Socialiste, altfel spus URSS. Ion Druță a lucrat la ziarele Țăranul Sovietic, Moldova Socialistă, devenită mai târziu Moldova Suverană, și la revista Femeia Moldovei. În anul 1969 se stabilește cu traiul la Moscova, publicând în limbile română și rusă. Din cei aproape că împlinesc 80 de ani, 50 de ani am trăit acum la Moscova. Mare majoritate vieții mele de acum a fost aici. În 1990 a fost ales membru de onoare al Academiei Române, iar cu 2 ani mai târziu, în 1992, membru titular al Academiei de Științe a Republicii Moldova. A fost inclus în lista celor 10 scriitori din lume pentru anul 1990, ne comunică revista Moldova Literară din 26 iulie 1995. Este decorat cu mai multe ordine și medalii, deține titlul de scriitor al poporului. În 2008 i-a fost acordat premiul de stat și titlul de laureat al premiului de stat pentru anul 2008 pentru contribuția de excepție la dezvoltarea culturii și literaturii naționale și universale. Primele povestiri ale prozatorului sunt publicate la începutul anilor 50. Primul volum de schițe și novele se numește La noi în sat și apare în anul 1953, urmat de alte lucrări de proză scurtă și de romane. Operele sale adunate în 4 volume, Frunze de dor, Balade din câmpie, Ultima lună de toamnă, Povara bunătății noastre, Clopotnița, Horodiște, Întoarcerea țărânii în pământ, Biserica albă, Toiagul păstoriei și altele, fac parte din fondul de aur al literaturii naționale contemporane. Ion Druță a fost inițiatorul ideii de a ridica monumentul Lumânarea Recunoștinței din orașul Soroca, cu o înălțime de 24 de metri, edificat în 2004. Această construcție grandioasă este consacrată tuturor monumentelor distruse ale culturii moldave, reprezentând un omagiu adus tuturor eroilor anonimi care au păstrat cultura, limba și istoria Moldovei.